Salut și bine v-am găsit la un nou clip iPhonenews.ro. Astăzi o să vă prezint Siri pe iPhone 4 folosind Spire. Vreau să vă spun că am iOS 5.01, un TTR jailbreak și folosesc Spire. O să vă arăt imediat aici. Evident, este un iPhone 4, având Winterboard și 5 icoane în dock și Siri aici. V-am mai prezentat Siri pe iPhone 4 mai de mult, însă atunci foloseam un GUI propriu, însă acum folosesc Spire și nu o să trecem la treabă. Hello. Hi. How are you today? I'm fine. Thanks for asking. Ce să mai întreb? După cum vedeți, Siri merge. What's the weather like today? Checking your location. Sorry, Radu. There's no weather info for Cavasna, Romania. Da, deci unde mă aflu eu acum nu știe Siri să îmi dea informații despre vreme. Remind me to wake up tomorrow morning. O să pun acum niște întrebări de bază. Here's your reminder for tomorrow at 7 a.m. Shall I create it? No, thank you. Okay then. Who are you? I'm Siri, but enough about me. How can I help you? Who was Steve Jobs? Let me think. I După cum found this for vedeți, you. Siri merge foarte bine. Acum folosesc proxy-ul propriu, pe care îl puteți și voi achiziționa pentru 10 euro de pe siri.iPhonenews.ro. Am așteptat să primesc întrebări de la voi pentru Siri pe Twitter, însă n-a postat nimeni nimic, așa că m-am hotărât să fac acest clip. Note that I spend $10 on pizza. După cum vedeți, Siri înțelege foarte bine. Sorry, Radu. I can't look for restaurants in Romania. Nu, tocmai ce spuneam că am înțeles. Note that I spend $10 on pizza. I don't know what you mean by. Know that I spent $10 beats. Ce vreau să vă arăt, multă lume nu știe, însă dacă Siri nu a înțeles sau nu ați pronunțat voi bine, puteți să scrieți cu mâna întrebările voastre. Și apoi dați Taking a note. Got it. Note test. După cum vedeți, Siri merge foarte bine pe Wi-Fi, să scot Wi-Fi-ul, să fiu și pe 3G, să vedeți că merge. După cum vedeți, sunt pe 3G. Hello. Greetings, Radu. După cum vedeți, merge la fel de repede. How are you? I'm fine. Thanks for asking. Play all songs shuffled. Playing all songs. Shuffled. După cum vedeți, pornește aplicația de iPod în background, iar muzica va începe să cânte imediat. Next song. Skipping. După cum vedeți, muzica a început să cânte. What time is it?
Sorry, I don't understand. What's Siamese? O să dau drumul la Wi-Fi din nou. După cum vedeți, am ieșit din Siri, iar muzica a continuat să meargă. O să-i spun imediat să o închidă. Stop the music. Okay, the music stopped. Thank you. You're most certainly welcome. După cum vedeți, Siri merge, nu are nicio problemă. Pe iPhone 4, la fel merge și pe un 3GS sau pe iPod Touch 3G sau 4G, numai că nu am unul dintre aceste device-uri la îndemână pentru a vă demonstra, însă puteți fi sigur că la fel merge. Ce să vă spun, urmăriți-mă pe Twitter, iPhone News.ro, vizitați-mi blogul și dacă sunteți interesați să cumpărați și voi Siri Proxy-ul, puteți intra pe siri.iphonenews.ro și să cumpărați de acolo un slot pentru proxy-ul meu. Cam atât pentru astăzi, mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare.